Bună dimineața, bună dimineața! Astăzi ne aflăm, de fapt bună ziua, că este ora 12. Astăzi ne aflăm prin Molnoșorul din Hastings. Astăzi e 8 martie. Astăzi celebrăm ziua femeii și ziua mamei. Așadar, doamna Speranța, maică mea de suflet. Mai emoțion. Lasă tu, nu te mai emoționa. Arată floarea la cameră. Are și ea o orhidee și un mic cadou. Da. Ce aș putea să mai spunem? Două cuvinte despre ziua de azi. Sunt prea emoționat. Da, asta e emoționat. Frumos, e bine. Păi acum mergem să ne plimbăm un pic prin oraș. Doamna Laura 3 are de făcut voluntariat. De la 1 la 3 și după aia ne revedem. Amândoi cu tratamente balneare, clima. Astăzi fiind ziua mamei, doamna a primit o orhidee frumoasă și dă la cameră să ne vedem. Focus. Nu vrea să se focalizeze, telefonul șifră. Și am în dreapta mea. Thank you. Am în dreapta mea un grup de ciungunghezi. Am în dreapta mea un grup de ciungunghezi care mă perturbează și perturbează liniștea vlogului. Dar doamna a ales masa, nu eu, doamna. M-a adus la ciungunghezi. Da. Hai, tăiați, doamnă, tăiați pizza și hai să... Da, păi nu, că a făcut să o... Bine. Da. Bună ziua, astăzi ne aflăm pe plajă la Hastings. Câte grade sunt, Andule, afară? Câte grade sunt afară? Avem aici meteorologul de serviciu, spune că sunt 8 grade de... pe aici, pe plajă. Apa câte grade are? No, thank you. Și după cum puteți observa, plaja este formată numai din pietriș. Sunt valuri mari, ating undeva la 3-4 metri în îndepărtare, iar aproape de mal 1 metru, 2, nu? Iar acolo undeva pe sus sunt niște cetăți în ruină, mai exact arhicunoscutul arhicunoscutul ce aia? Scoică. Arhicunoscutul mare antropolog Andu, ne poate spune ce se află pe deal? Paleontolog. Da. Ce să mai? Frumos pe plajă. Bine, acum asta e ideal de asta aici, frumos de a filma. Dar ieri și alaltă ieri. Nu, deci era urât. Era trist. Da. În Hastings. Ce face? Da? Atunci hai să se... Deci am văzut pe hartă undeva încolo e Brighton. Cam acolo, nu știu. Sunt cam vreo... Da, aici turistul de Fardiu sunt turist, el e ghidul. Deci care cum e pe aici? Cum e sunt pe aici? Bexil. Leonardo DiCaprio, Bexilu și Brighton. Da, a zis. E cam fripă de sta la mânecă scurtă. Dar e frumos să vezi la mare, aici în Anglia,
mai exact în Hastings, undeva în sudul Angliei. Revenim cu amănunte, până atunci vă las cu niște cadre pe care le... Pubul acesta se pare că are conexiune, nu Wi-Fi, conexiune de asta online și suntem într-un pub, whatever. Lăsați telefonul un pic ca să dăm shot. Un pic. Aoleu, a zis să stau numai un pic. Suntem într-un pub englezesc în Hastings. Lumea se uită la noi ca la felul 3, dar eu mă uit la ei ca la felul 2. Deci noi suntem 3, noi suntem mai special. De ce râdeți, domne? Ha? De ce râdeți? Așa, hai, da. Nu, zi, domne, la mulți ani de o martie. La mulți ani de o martie, astăzi se băturim cu Jägermeister și cu cidru. Și în cazul în care se sparge de râs. Hai să dăm noroc. Sănătate, dăm de masă. Păi arată tot ce vrei. Nu, că n-avem, cred. Nu trebuie să arătăm lux și opulență. Da. Sănătate. E bun?